m-am dus la Iedriță. Procurorul este un viceprocuror nou la Iedriță aici, el s-a apucat, parcă lucra cinstit. Acum s-a dat un răspuns. Eu șer să vii agenția de la geologie, de la Chișinău, șer de la Procuratura Generală, să vii să constatăm cât s-a furat de acolo. El s-a dus cu ochiul liber și s-a uitat că nu-i urmă acolo, că cluăm turmele de oi să duc la apă și acolo el s-a uitat că nu-i urmă, domn Petreu și n-are, dar ei să duc pe alătrea, prin părău, acolo cu un doi fost pe marginea părăului, au făcut băieți și așa și așa de blocul i-a stupat, acolo să duc ei și să fac treabă. Eu știu și fac acolo, eu nu mă duc, eu nu pot să mă duc. Eu nu pot merge, eu nu mă pot urca în autobuz, nu mă pot sui, tu știi, ori nu. Eu nu sunt picioare să-l atcăzuit e mine de la jumătate. Nu știu, îmi pare rău. Oleg, și eu am fost azi la procurorul ăsta, mi-a dat răspuns ca papagali. Repet, tăt că de-am gata, așa l-o să fășe parcă era lucrat, dar am o gata. S-o strâns, tăți procurorașă, știți, unul după altul, repet. Eu am să spus că am din Procuratura Generală și nu m-a ales mort, bătut, tăt, de la oaltă. Dar pe noi să-i strag unii 60 de toane de vară, unii un vagon de lemn. Zic, gata, atunci nu avea documente nimeni. Am uitați alt documente. Deci eu prins în flagrant, n-aveau documente, dar după aceea au apărut, da? Au apărut documente, fiindcă el a plecat la curort, s-a dus acolo comisarul, că acolo e implicat și comisarul, implicat și sectorist, acolo sunt implicați cetățenii, înțelegi, implicați oameni de la pădurile astea, prin tăți acolo, tăți erau implicați. Tu uite că acolo eu am pus vagoană, o groapă de vară, unii 60-80 de toane de vară acolo poate fi încărcat acolo. Și-a dispărut, nu-i gata, material, groapa cu tătul, gata, a dispărut. Oamenii au împins bani, au dat și groapă de vară, le-au dat tăt, numai să nu și ei trași la răspundere. N-aveau documente, n-aveau nică. Și eu nu pot, eu am spus azi, am spus la procurorul ăsta, m-am dus, băi băieți, tu și faci. Poate sunt cei care dau gata, s-au legat tăți ca papagali. Am tot repet unul. Și eu am fost ieri și am controlat acolo și nici nu se vede unde, dar tu te-ai dus și ai făcut acolo. Și te-ai dus să-i făcut. Eu am sunat azi la agenție, de acolo de nou să faci agenție nouă la geologie. Am dat și șeful lor, și domn Petrov, cine ești mă ta? Nu trebuie să dai comandă de la Procuratura Generală sau de unii să vezi, de ce îmi scoate, că noi suntem amul noi, ei am să faci agenție și ea la deși încă nu a fost până nu și-a făcut. Și mi-a spus azi, l-am găsit, eu cum de eu îi găsesc, dar ei nu pot găsească, înțelegi, și de Cluj, nu vreau să răspund niciunul la telefon. Sunt acolo niște hoți, niște bandiți, că am că încă cu aruși n-am scris două, lui Robu i-am scris și eu n-am niciun răspuns de la dânși. La ministrul de interne i-am scris, înțelegi, și am făcut video, am făcut cu dânsul la cameră, am dat tăt și nu am mai pus-o. Bu, TV-ul de la, oricum, de la Bălți. A fost. 20 de minute am vorbit, am spus de hoți și de bandiți, las-mă trag la răspundere dacă nu-i drept. Dar nu a pus filmul și ala, ce-s nu-l pui? Și-i cad pe șie de lăbăt și nici unul nu știu nică. Și mă, ai urmărit toate emisiunile lor, poate o dat la știri, poate o dat în vreo emisiune tematică. Nu puteți și la știri că acolo a fost 20 de minute. Eu am spus, am dictat tot ce este în raionul Iediș. Am rugat, înțeles, să vii și procuratura, am rugat, puteți, înțeles, să vii și iei măsuri și facă ordine. Și aici e un bardac nimai pomenit. Dar și la telefon ai vorbit cu televiziunea? Nu, deschis la cameră. El a fost în decembrie, în 2019, a fost, aici sta, Pavel Voicu a fost la Iediș și pe data de 13 decembrie. Și a, eu, deci dacă el a venit... Ei erau cu ministrul de interne sau apărării și ministrul era... De interne. Ministrul de interne, era Pavel Voicu. Și a venit televiziunea cu el și te-a filmat și pe mata. Deci s-a cerut voie că și e de la Băl să mă filmeze, dar eu zic chiar vreau să mă filmați și să mă puneți. Eu vreau să mă filmați. Dar mata și îl criticai pe ministru, cred că. L-am criticat pe ministru, am criticat. El a spus că Maia Sandu nu a făcut nici, Andrei Năstas nu a făcut nici, nici pare tine. Tu ai spus că el are opt de lucru și el nu ar zbea afară pe nimeni și ar scoa să lucreze cu dânsul în continuă, așa? Dar eu zic că ai la Iedriță banda asta, zic, comisarul, eu nici nu am spus, comisarul și așa, procesul verbal e că sunt față și dus. Am un procuror îmi spune ei, dar cine se jeluie și e oamenii pe care mă tai, ei trebuie să jeluie. Cum se jeluie, bre? Zrivă în carieră, oamenii aveau să moară acolo și eu scris că chică de pe casă, unul scrie că acolo. Eu ți-am dat documente și am dat oameni care, un om a vorbit cu mine și mi-a spus, Oleg,
Mi-a spus omul și ăla, zice, băi, eu am fost cu vașii după stâng și am văzut tot cu mochicată, zice. Băietul, eu am luat și-l chem de omul și ăla. Când am îți dă curul înapoi, s-o duci vorit, că e cineva cu dâns, eu nici nu am vorbit cu omul ăsta. Zic, stai o leac, băi, omule, tu ești în vârstă, tu știi ce înseamnă asta? Pentru a duce justiția în eroare, trebuie și tras la răspundere. Cum ești nici spus, nici nici spus, eu și spun. Mergem la detectorul de minciuni. Dar el nu dă curul înapoi, că eu n-am vrut. Nu, ai să mergi și ai să spui, nu mă duc, ai să mergi. Șeful de post care a fost colesnic, a fost sectorist la Trinca, au furat împreună cu primarul, au furat cu comisarul, au furat tot, atâtea cuburi de... Nu a făcut niciun proces verbal. Eu îi spun la procurorul ăsta, cum de bre, spui tu că nu-i furat, dar iau de, atâta s-a furat în 2012, atâta în 14, atâta de la 16 încoace nu i-a dat nimeni. I-a dat că a furat, dar nu i-a dat cât sumă. Și amu iar a fost, el vine cu ochiul liber și spune să uite că acolo, acolo nu-i furat, nu-i îmblat, gata, nu-i îmblat, nu-i furat, nu-i nimic. Și se spune cu ochiul liber. Eu am cântat, am sunat azi la agricultură, la Ministerul Agriculturii, acolo și ne-au dat, zici, geologie, dă ni să grăiesc cu băieții. Dar eu am spus că eu nu mă dau, lasă vii cineva de aici la procuratură, noi să ne încadrăm, să ne ducem acolo, să constatăm, înțelegi, că acolo se duce, au fost juraveli unul acolo, duce, au dus, dus cum se spune, un uciot a făcut careva. Dar el îi spune azi, ei, că da și nu se vede așa că nu se fură. Nu se mai vede nicăieri. Acolo de nu se vede și se fură. Voi ați văzut ce e acolo. Dar acolo prins pe Dorel Bobu cu teatră. Ce i-a făcut? Zic că a fost băieț și i-a prins, zici. Dorel Bobu face vară casa, are groapă de vară, are tătă, zici. Iulie, eu, la Orhei, o scătă de teatră la Orhei. Băi, nu mâncați la bostan din gură, că eu cât am sunat, nu era teatră. Mâine s-o duc și-o găsit teatră la Orhei. Care teatră? Tu știi de care teatră? Și e teatră care o arză și ei nu smeri, varul e alb, e bun, dar așa e sfașii ca creta, Oleg. Varul de la Orhei ca creta, poți scrie pe tablă, poți să duci și scrie pe pereți, dar dacă îl tochești, el când îl dai să văruiești pereți, să văruiești cineva, să iei tet, așa la să iei, așa e cretă. Dar chiatra care e vârtoasă, așa la dacă îl leși, l-ai stâns și l-ai făcut, așa la să faci ca crasca, să întărești de dată, odată, două ori, a treilea oară și poftim, e crasca. Și ala se usucă și se întărește. Dar așa de la Orhei te duci, te-ai dat cu haina, ai dat cu și ai făcut de câteva ori și a rămas drum. Gata. Dar ei spun că la Orhei teatră. Teatră o cărat atât de din 60 și noapte, o cărat cu poliție, o cărat atât, chiar că vreau să des atunci, când 2013 o cărat, cine nu a vrut, înțelegi? O cărat oameni cât s-au odihnit acolo, și poliția îi păză. Poliția îi păzând, ecologie au scrisuit 77 de mii, una și în 2013, în luna lui august. Și a zis tractorul o luni de zile, a auzit și ăsta excavatorul o luni de zile și a stupat 20 de grochi. O luni de zile o trebuie. Cât nici dacă îmi da măcar 7 mii, nu 77, 7 mii și îmi dat, eu într-o zi luam un buldoză și avem să fac tot nivelat acolo. Într-o zi. Dar ei s-au dus că acolo era stupat de grochi. Dar ei 77 de mii. Și că îi întreb pe dânsul, eu am scris și le-am dat. Și, ei, ce domn Petrovici, de-am așa eu trecut, de-am nu. Ei, băi, furați și voi, el nu era fiecare care materiale, dosare. Așa e frumos lucrul vostru că aveți. Așa e justiția, așa e ecologie. Eu i-am scris lui Alexandru Mu și i-am dat. Eu am nevoie de Ministerul Justiției, de Ministerul de Interne, de Procuratura Generală să vină la fața locului să vedem și constatăm. Eu nu, cât eu sunt, mai trăiesc, fără cioare, i-am spus. Așa am să mă duc, în patru labe am să mă duc, dar am să mă duc cam ușa. Să vă chem și pe voi, atunci să mergem la Procurorul General. Și așa se scriu. Aici ăștia de la, ministru, de la Bălți, de la Iodat, aici la corupții. Corupție mai coruptă decât corupție. Cum să mă duc eu cu dânsul dacă bandiți și ea, care au fost, ei au luat sute de mii pe spa. Și eu le-am spus, ei, nu-i trimite mai mulți așa. Voi luați și catați și duceți la penitenciarul acolo, închideți-i. Ca și ei trebuie să închideți. Lumea spune că Petrovici, tu e duci și aduci și faci bani și te împărțești cu dânsul. Da, băi, mă împărțesc, să am și eu, să aveți voi, să bani cât am eu cu dânsul. Ei fac bani cu mine, îi bat joc de mine și fac bani cu voi, păsparie. Dar ei, dacă aveau piciate, aveau tot și făceau, aformem și eu găsit, înțelegi, nu, tovara transport. Dacă o tovara transport nu are 5 exemplare, păi sunt și cu 6 exemplare. Apoi scrie la acele 5 exemplare, scrie la 5 mașini. Fiecare dacă un exemplar, că nu controla nimeni, nu era nimeni, și îi spune nimeni de răspuns corupție, John Petrovici, el nu a păstrat că tovara transmită.
Băi, acolo se duce uciot, fiecare nakladă, înțelegi, fiecare merge, ei trebuie să iei uciotul pe fiecare document aparte, trebuie să iei. Care merge la mașină, care merge la storuș, care merge la uciot, tot, ei trebuie să aibă papcă tot la uciot acolo. Mie pe mine nu mă amenințați, că eu nu sunt la grădiniță. Să-i spui, să-i iei o boboană, stac, să mă plâng. Ei cred că se joacă asta cu mine. Noi primul ministru, primul președinte, Sniegul luat și ne-a dus, înțelegi? Din nas ne-a făcut economie. Ne-a stors de bani pități, înțelegi? Ne-a făcut dintr-o mie ne-a făcut 100. Tare ne-a mai făcut, tare mare economie a făcut el. Dar fiind condus încă, are condus comuniști, a dus la casa de nebuni. Iar că asta eu vreau să vă spun, și ne-a fost. Și fășesc neguri pe vreme când erau la biserică, anii 80. Eu eram copii, mă gem la biserică și am fost întâlnit de dânsi și de la asta că să nu mă duc copiii atunci la biserică. De atunci nici nu mă duc la biserică. Să nu mă duc copiii la biserică, eu că nu-i frunz. Dar mă el îmblă prin biserici, pup mâna popel, pup și în cur, să mă scuz, nu mai pot spune altceva. Eu nu știu de mâine, eu l-au făcut odată din biserici, au făcut складuri, au făcut biblioteci, au făcut, dar mă îmblă și plătesc sumedenii de bani acolo, odată. Ia că și-a făcut Snegur. Dar și-a făcut Voronin. A lucrat 6 ani de zile la Brășeni, la Sac Zavod. A doilea zavod era pe Uniunea Sovietică atunci, în 80. 80-86. A lucrat 6 ani la Sac Zavod și la eu acolo. Cu mașina, caratbitor, și bionc, teatru, și-a trebuit. Și eu știu și pe bandit și la care orașul Cineul a fost. Îl știu și pe dânsul, că el a fost șef aici la zavodul ăsta, la contora asta. O furat tot ce o vândut, o construit casă, o făcut beton, țement, vindeau la stânga și la dreapta, care eu i-am prins, înțelegi, cu hârtie, înțelegi, că da, comisarul din Ieniță, da, duce 5 toane țement, dar încărca 30 de toane țement, și metri în Zacarpatia, că era nevoie în Zacarpatia de țement. Ia că cum și-a făcut, și-a distrus la urmă cu fșorsul, Voronin a distrus zavodul și s-a luat acolo la teritoriul și la o bucată de pădure, s-a luat ea că și-a făcut Voronin. Și a început bărtacul în Moldova. Și după Voronin mărcătăți. Lucinski ne-a îngropat cu caloș, ne-a îndopat toată vremea lui și-a făcut. Și ea că băieții lui, de-am dat cu ajuns la o încălcat, ei nu zinoveți. Ea că și vreau să le spun de deși. Ea că și comiul că ăștia ne-au dus. Altul a venit, i-a dat 400 de mii și șez acolo și nu casca gura, șez acolo și șez și dă-ne pai să facem cum vreau. Și iată așa merg, înțelegi, și-a făcut, înțelegi. Iată și-a făcut conducerea țării. Și s-a dus și-a făcut și-a împrăștiat. El nu spui filat că șede degeaba, el nu trebuie să întinde mâna. Lasă și degeaba. Dacă nu au văzut 250 de mii, oricât acolo, de euro, înțelegi, și-a întins mâna. S-a bucurat tare, de milioane și-a făcut el. Tare s-a bucurat. Eu i-am scris lui și i-am spus. Nu trebuie să întinzi mâna și aveți și băieți cinstit, dar plăcat nu că asta au așteptat la tine. Să iei ca să speri ghine pe tine. Și iată asta.